Și reșeli, cu ce obraz mai ies eu în sat, când știm că au un copil pus pifurat. Aleu, mă bagi în mormânt, când ipa mea îi la pământ. Și recoltă frumoasă credea că ari, și acum ai încălcat tătătă închișoarii. Mă tași tu plătesc în dragi, pentru prostiile pe care le faci. Hoțului, de te prindem, și mătură pisti ochii stădeam. Hoțului, când i-ai stricat, casa-i dărâmată, mă tai supărat. Hoțului, ai mâncat cireșele, să scadă ismenile, să te râdă fetele. Ajunge că am plătit la broște stricăciunile. Casa-i dărâmată, te-ai apucat să faci ce pe aici, pagubă nebunului. Mă tai supărată, mamucă, am vrut să merg la scăldat și te-ai crezut în cireș la furat. Hoțului, de te prindeam și mătură pisti ochii stădeam. Uai, și mă timeam de el, și tari lovie, de te prindea, uai, și gură spurcată avea. Uai, și mă timeam de el, uai, și rapid îi fugea, inima cât un puri și mi se fășea. Săraca n-o știu și pune el la cale, îl căuta pe Ion să se ducă împreună la vale. O miență că merge, sângur la scaldat. Și când s-a întors un picuț la treabă, el ce pângeră și s-a cocoțat. De ce n-a coborât când i-am zis să coboare? Am temut că o să mă omoare. Toate cireșele din pom au chicat. Păi dânsa cu cireșul m-a scuturat. Eu de frică m-am ținut tare bine, dar dânsa a vrut să mor și după mine. Și atunci prin câripa am luat-o la fugă și dânsa după mine mai să mă ajungă. Eu fugeam, ea fugeam, eu fugeam, ea fugeam, eu fugeam,